Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Haideți să vedem ce vor de această dată să ne spună ceștile de cafea despre situația voastră. Și avem ceașca numărul 1 și ceașca numărul 2. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Sper că v-ați hotărât, dacă nu v-ați hotărât puteți pune pauză și să continuați după. Iar eu între timp, bineînțeles, voi începe cu prima variantă. Haideți să vedem ce vrea să ne spună prima variantă. Păi, din câte văd aici la voi, situația voastră este într-o continuă schimbare. Poate schimbare de atitudine, poate schimbare de partener, cine știe, depinde de la caz la caz și de la situație la situație. Nu toată lumea are parte de aceleași schimbări, dar îmi este foarte clar că aceste schimbări nu sunt întâmplătoare, ci sunt schimbări care trebuiau să vină în viața voastră, dar care au întârziat să apară. Este posibil chiar dacă ați așteptat, să zicem, o anumită persoană să facă anumiți pași spre voi, uite că acum această persoană face pașii necesari, pașii pe care voi i-ați dorit de la această persoană de ceva timp. Aici văd că avem cifra 3, cifra 4, avem și cifra 2, văd că avem un L, avem și L-ul. Văd că aveți parte de tot felul de vești, ceea ce este bine faptul că veștile sunt bune, nu sunt vești negative. Aveți voi cei care ați ales prima variantă, văd că veștile sunt pozitive pentru voi. Mai avem inițiala C. Și văd că unii dintre voi aveți, sau unele dintre voi aveți de-a face cu o persoană cornută, cum ar fi Berbec, Taur sau Capricorn. Aici văd că voi așteptați o anumită persoană, nu neapărat trebuie să fie persoana iubită, poate să fie și un prieten, prietenă, să vină înspre voi, indiferent ce persoană așteptați să vină, da, persoana respectivă se gândește și chiar și vine, nu doar că se gândește, iar de venit să știți că vine foarte, foarte curând. Unii dintre voi sau unele dintre voi să știți că puteți avea un noroc într-o situație. Cine știe, poate că jucați la loto și câștigați, poate că aflați de un job nou bine plătit, da? Sau, deci pot fi tot felul de câștiguri sau pur și simplu o moștenire, puteți primi o moștenire, da? Este ceva la care nu v-ați făcut atât de multe speranțe, nu v-ați așteptat ca acel noroc să vină peste voi. Pentru cele care v-ați despărțit de o persoană și nu vreți și nu vă mai doriți ca pe această persoană să se reîntoarcă înapoi la voi, să știți că
veți întâlni o altă persoană, o persoană nouă, o persoană sociabilă, poate că veți cunoaște această persoană pe rețelele de socializare, dar cumva această persoană vine înspre voi. Posibil că această persoană să aibă ochii căprui, dar nu neapărat, sau să aibă inițiala M, N, L, I, ceva de genul. Fiți un pic inclusiv atente la persoanele din jurul vostru. De ce? Pentru că se pare că vine înspre voi o persoană cu o minciună. La început, bineînțeles că credeți ceea ce vă spune, dar mai apoi aflați că de fapt a fost o minciună. Și bineînțeles că asta vă deranjează. Posibil ca persoana care vă spune minciuna să fie un bărbat și să aibă mustață și ochii căprui. Dar bineînțeles că este o etalare generală, nu personală și nu vi se poate potrivi tuturor. Se pare că veți primi o invitație de la un drum, dar veți sta destul de mult pe gânduri dacă să porniți la drumul respectiv sau nu. Posibil chiar să îl mai amânați sau să nu mai mergeți deloc. Sunt anumite aspecte legate de prieteni sau de o persoană cu inițiala P care vă deranjează destul de mult. Poate că tocmai persoana respectivă spune minciuna și voi aflați despre minciună. Dar pe undeva să știți că unii dintre voi de pe minciuna respectivă este posibil chiar să aveți de câștigat. De ce? Dacă aveți un proces cu persoana respectivă, poate că chiar dacă persoana vine și vă minte cu ceva, este posibil ca voi să puteți folosi minciuna respectivă și să câștigați voi de pe urma acelei minciuni. Da? Deci poate să fie și o astfel de situație. Important că țineți cont că este o etalare generală, nu personală. Văd că mai aveți o cifră de 8. Peste 8 puncte puteți afla anumite vești sau cel puțin peste 8 puncte poate că vă puteți folosi de minciuna respectivă. Ideea este că acest sau, în unele situații, din câte văd aici, peste 8 puncte veți primi un buchet de flori sau veți primi un cadou. Da? Este ceva ce primiți și vă și bucurați. Posibil că acest cadou, poate voi sunteți cu inițiala M sau persoana care vă dă cadou este cu inițiala M. Da? Da, văd lucruri pozitive la voi, văd că faceți niște drumuri mai scurte. Aceste drumuri este cumva la o întâlnire cu prietenii, poate ieșiți cu prietenii la o cafea, da, sau să mâncați ceva în oraș, da? Pentru că văd o adunare de mai multe persoane, dar este o întâlnire care nu pot să spun nici că e cu bucurie, nici că e cu supărare, ci mai degrabă aș spune o întâlnire normală. Sau pur și simplu sunteți invitați la ziua cuiva și vă întâlniți acolo mai multe persoane și discutați pur și simplu, nu neapărat că aveți nu știu ce bucurie sau nu știu ce supărare de pe urma discuțiilor respective. Mi-e foarte clar aici că pentru foarte mulți dintre voi
Persoana de care v-ați despărțit nu era persoana potrivită pentru voi, a fost o relație destul de toxică, o relație din care ați ieșit destul de greu, însă uite că v-ați vindecat și acum vă doriți o nouă relație, o persoană nouă în viața voastră. În unele situații, această persoană poate avea inițiala G sau să întâlniți această persoană pe data de 6 sau poate că, cine știe, e născut în luna a 6-a, da? Deci poate să fie orice de această natură. Dar este foarte clar că cu această persoană nouă care apare în viața voastră, voi vă veți mândri, vă veți bucura, adică este genul de persoană care vă completează, genul de persoană pe care l-ați căutat foarte mult timp și nu l-ați găsit până acum. Dar uite că răsare soarele și pe strada voastră și apare în viața voastră persoana de care voi aveți nevoie și cu care vă completați și puteți forma o familie, indiferent de vârsta pe care o aveți. Un pic de atenție la data de 7 și la o persoană cu inițiala T, pentru că această persoană este un pic mai certăreață, mai băgăcioasă, mai invidioasă, mai egoistă, da? Dar în rest lucrurile și la voi merg din ce în ce mai bine. Chiar vi se recomandă, pentru că este lună plină, să vă puneți dorințe, să vă manifestați lucruri pe care vi le doriți, pentru că vi se și îndeplinesc în această perioadă. Mai ales astăzi când vedeți acest videoclip. Da? Bun. Când eu îl postez acum, depinde de fiecare dintre voi când vedeți acest videoclip, dar indiferent când vedeți videoclipul, este bine să manifestați, pentru că văd că vă doriți foarte multe lucruri, vă doriți fericire în primul rând, dar sunt anumite lucruri care vă blochează sau poate că tocmai voi vă puneți anumite limite în sensul că poate vă gândiți, nu cred că mai cunosc persoana potrivită, nu cred că se mai îndeplinește dorința respectivă și așa mai departe. Da? Încercați să fiți mai deschiși, mai flexibili, pentru că dorințele vi se îndeplinesc. Doar un pic mai multă credință și în voi, dar și în divinitate. Cam astea au fost informațiile pentru varianta numărul 1 și voi trece la varianta cu numărul 2. Să vedem și pentru voi ce vrea să ne spună această ceașcă de cafea. Și la voi văd că doar gânduri bune și potrivite. Se pare că, nu știu, sunteți persoane care poate iubiți cămilele sau locuiți într-o astfel de țară unde sunt cămile, sau poate că vorbiți cu o persoană care este într-o țară unde sunt cămile, ceva de genul, sau poate pur și simplu această cămilă vrea să însemne că această persoană vine la voi. Pentru că, din câte văd, această persoană, da, se îndreaptă la voi. Dacă vă gândiți dacă această persoană se gândește la voi, da, de gândit, se gândește fără nici un dubiu. Avem inițial la L și aici la voi, inițial la C. Voi veți avea parte de un succes considerabil la orice vă propuneți. Deci aveți în această perioadă niște idei destul de creative și dacă le puneți în practică, să știți că se și îndeplinesc. Pentru o parte dintre voi, văd că vă gândiți să porniți la un drum la distanță sau poate că persoana la care vă gândiți este la această distanță destul de mare. Aici văd că vorbim despre
o persoană care are ochii căprui, are gura mai mică și are la nas, cred că un defect sau e nasul mai mare sau este mai gros sau ceva de acest gen. Este ceva la nas, la persoana asta. Dar este o persoană destul de calmă, o persoană destul de caldă, o persoană destul de iubitoare, o persoană care poate până acum nu a reușit să vă arate sentimentele pe care le are față de voi, însă acum această persoană se gândește să vină și să vă spună exact ce simte pentru voi, mai ales dacă această persoană, sunteți căsătoriți, căsătorită cu această persoană sau aveți o relație destul de stabilă. Aici este posibil și din câte, nu doar că este posibil, dar din câte văd au mai intervenit alte persoane între voi, chiar dacă aveți și un copil sau poate că dintr-o relație extra a rezultat și un copil, dar această persoană își dorește să se reîntoarcă în sânul familiei, indiferent de situație. Pentru că consideră că doar în sânul familiei se simte fericit și își poate îndeplini absolut orice dorință. N-ar fi nimic exclus aici, dacă nu vorbim despre o relație extra în legătură cu un copil, să aflați în perioada imediat următoare de nașterea unui copil. Poate voi sau poate la altă persoană apropiată vouă, dar mi-este foarte clar că aici se va afla foarte curând de nașterea unui copil. Un pic de atenție. De ce? Pentru că aveți o persoană care se dă o persoană prietenoasă, aveți o persoană în jurul vostru, eu cred că este vorba despre o femeie, mai șatenă, chiar destul de deschisă la culoare, spre blond, șaten spre blond, da? Care este așa mai pisicoasă, este așa mai, pare să fie mai caldă, mai prietenoasă, dar de fapt cam scoate gheruțele și nu este atât de fidelă pe cum și de loială așa cum o considerați voi. Și chiar foarte curând veți afla despre această situație. Da, succesul la voi se pare că nu întârzie să apară, mai ales dacă acest succes depinde și de o persoană din zodia Pești sau cu ascendent în zodia Pești, sau posibil ca această persoană să aibă inițiala C sau E, sau este posibil, nu știu, voi să fiți Pești și persoana respectivă poate să fie Săgetător sau ceva de genul. Da? Sau poate să fie Săgetător cu ascendent în Pești sau invers, da? Deci poate să fie orice situație de această natură. Peste 4 puncte, o persoană cu inițiala E sau F vine la voi în casă și vă dă niște vești sau pur și simplu aveți niște discuții despre o persoană cornută. Se pare că atât în la varianta numărul 1 cât și la varianta numărul 2 ea să reiese această zodie cornută. Atenție acolo unde sunteți două persoane cornute, pentru că s-ar putea să vă cam împungeți în zilele următoare. Ceva să nu vă convine, să iasă niște scandaluri și chiar să vă înțepați așa în coarne unul pe celălalt și să ieșiți un pic cam și pufonați. Un pic de atenție. De ce spun un pic de atenție? Pentru că aici nu vorbim doar despre violență verbală, cât putem vorbi inclusiv despre violență fizică. Bineînțeles că nu în toate cazurile, pentru că este o etalare generală, așa cum spuneam, și nu este valabil pentru toată lumea. Văd că voi sunteți persoane destul de sensibile, persoane prietenoase, persoane loiale, persoane fidele,
însă nu toată lumea vă percepe la fel, ci din contră unii sau unele vă percep ca fiind persoane arogante, persoane cu nasul pe sus, persoane care se poate întâmpla să vi se spună: "A, n-ai după ce bea apă, dar te ții mândră sau mândru" sau ceva de acest gen, da? Sau nu știi nimic, dar te crezi prea deștept sau prea tot știutor sau ceva de această natură. Lăsați oamenii în pace și vedeți-vă de treaba voastră, pentru că dacă sunteți un pic mai irascibili și vă luați de astfel de persoane, s-ar putea să intrați în niște conflicte din care să nu știți cum să ieșiți și nu rezolvați absolut nimic, pentru că persoanele respective tot așa vor gândi. Indiferent cât veți încerca voi să demonstrați că au sau nu au dreptate. Nu încercați să demonstrați nimănui nimic, pentru că oricum fiecare gândește așa cum dorește. Bun, hai să trecem mai departe, să vedem ce mai putem afla. O parte dintre voi aici văd că este posibil ca la locul de muncă să aveți un coleg sau o colegă care îi place să mai filtreze și aveți grijă să nu intrați în jocul persoanei respective, pentru că persoana respectivă nu-și dorește decât o simplă aventură și cam atât. Și după, bineînțeles că veți fi destul de dezamăgiți sau dezamăgite. Dacă vreți să vă schimbați casă, mașină sau ceva de aceea, sau jobul, să știți că aveți toate șansele să vi se îndeplinească și această dorință. Da, se pare că vă gândiți inclusiv să porniți la un nou drum. Acest nou drum poate să fie o afacere nouă, o situație în dragoste nouă, poate să fie o mutare nouă, da? Dar ideea este că vă gândiți să mergeți pe un drum nou. Dar ce este bine aici este faptul că acest drum nou este foarte bun pentru voi. Este un drum pe care cumva pe voi vă ridică din toate punctele de vedere. Cele care poate în ultima perioadă ați fost mai stresați, stresate, care ați trecut prin anumite situații, poate chiar traume, acest drum nou pe care doriți să mergeți, cumva vă vindecă inclusiv aceste lucruri mai negative prin care ați trecut. Deci vă ajută foarte mult să vă regăsiți voi pe voi și chiar să vă regăsiți starea de bine. Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!